Ușor, ușor, se aude în zbor, ușor și lung, un susur blând. În buietul cel de oraș se aude încet și chiar viteaz, ușor, ușor, te rog, ușor. Mă uit ciudat, chiar panicat, spre locul ascuns de zgomot smuls și văd cum din umbrirea lui iese fragil un cap verzui, are și un pic de alb, un pic murdar, dar pur suav. Mă apropie ezitant și un pic speriat mă întreb de-i vis sau oare o iluzie târzie într-o zi de nebunie? Ușor, ușor, repetă iar micuțul alb călcat barbar. Ce ești tu, pui de blândețe? Întreb eu chiar cu tristețe. Sunt înghiu cel puternic și prin iarna am trecut, bucuros că m-am născut, am ieșit ca să salut. Dar de ce arăți așa? Parcă smuls și murdărit, parcă un soldat rănit. Eu cu bucurie mare am ieșit la înaintare, numai că am dat de lume, că pe mine mă ignoră, mă stropește, umilește și în grabă mă strivește. Dar de ce, pui de verdeață, ești așa de chinuit? Cu ce ai greșit tu, oare de zici că toți te-au tăvălit? Omule, sincer îți spun, cu nimica n-am greșit. În afară de a fi, a mă naște și trăi, eu nimica nu cerui, doar iubirele dădui. Mă opresc un pic speriat, ce fac eu acum aici? Am o groază de alergat și pe listă de bifat, dar acest micuț drăguț are așa o bucurie și o simplitate caldă ce mă sperie de parcă mă atrage totodată. Și continui a întreba, ce-i cu tine aici, acum, sunt eu nebun sau cum? Nu, nu și iarăși nu, te rog, omule, respiră și nu te uita cu milă, eu sunt mic, dar ce putere ascunde a mea durere. Ce mă bucură pe mine este să te văd pe tine, eu cu glas tot am strigat, dar în loc de ascultare, doar am fost călcat zi mare. Mă bucur că te-ai oprit și că tu m-ai auzit, pentru că acum eu pot ție a-ți povesti ce minune vei trăi. Cred că tot ce ți-au făcut te-au mutat și de pe fus. De unde poți tu oare ști viața ce o voi trăi? Omule, eu zi de zi văd oameni goi, grăbiți, stafii. Pe ei nu pot nici gând a mă supăra vreodată. Nu pot am o mânia sau o aspră a judeca, pentru că în a lor strivite le simt durerea cea mai vie. Ei pe mine nu mă văd, nu mă aud, nici nu mă simt, dar eu la fiecare călcare le aud strigarea mare, le văd apăsarea tare, ce inima le străpunge, le văd disperarea care și respirul parcă îl stinge. Nu văd cerul, nici pământul, nici văzduhul alinare, văd doar foi și o bucată mică, neagră și compactă. Eu micuț din cușca mea văd toată lumea asta. Ei, deși sunt așa mari, sunt închiși în biți și poze, în realități virtuale ce dispar ca să apar. Cum zici tu, micuț artist, că lumea e de vis? Nu tot lumea asta mare te-a călcat în picioare? Nu, greșești tu, om frumos. Lumea nu m-a toropit, ci durerea lor ce doare i-a făcut ca să mă are. Nu sunt trăi, ei sunt doar triști, nici dulăi, ci doar închiși, nici călăii mei nu sunt, ci doar pietricele în vânt. Sincer, eu îți spun acum, mai rău sunt ei, cei mari și tari decât noi mici ghiocei, pentru că în a lor putere ei nu văd decât durere. Ei au lanțul ce atârnă de-a lor fragilă mână, lanțul ce mult îi apasă în ziua fără de speranță. Eu, micuț și fără putere, sunt liber ca și o stea. Eu sunt protejat de soare și hrănit de mama care e pământul roditor și atot stăruitor. Eu, prieten, am mereu, nu de fală și prezența am ploaia care mă spală și luna ca să mă doarmă. Eu cel curat ești tu. Știu, omule, dar și tu numai că în ochii tăi stă murdarul celor răi, stă presiunea falsului și mândria banului. Stă orgoliu fără de scrupul și forma goală de suflu. Dar dacă tu te-ai vedea, bucuria de a apărea, bucuria cea mai caldă a iubirii fără normă,
a iubirii ce rezistă și călcării neatinsă. Ghiocel, ești unicat. Ca și tine, împărat, sigur, ești un pic diliu. Nu sunt omule diliu sau timid, eu sunt doar viu. Sunt suflarea neatinsă de viteza ușurinței cu care vă încuiați în luxul cel de oraș. Înțeleg, pui de nuanță, închisoare, nonșalanță. Da, bucată de viață, atât alergați în grabă, având toate la îndemână, că lăsați timpul să treacă rapid și crunt pe lângă voi. Spuneți că viața e grea când aveți de toate și toate, dar nici o secundă mare nu vă opriți pentru a sta frumusețea a vedea. Ghiocel, de ți-e frică? De ce, omule măreț? De călcarea mare ce se aud în depărtare, oare? Omule, ești cam naiv, nu vreau deloc a mă teme de vuietul ce va urma, pentru că eu am speranța că asemenea ție, blând, un alt om se va opri și pe mine doar privi, iar de nu-i supărare, pentru că așa micuț, mie mi-e de ajuns atât să te văd, să te aud. Nu vreau să pleci, Ghiocel. Și zâmbind spre cerul mare, el îmi arată în zare norii mari și mofturoși în forme de albatroși. Omule, n-ai înțeles, că ce vezi acum în mine este doar ce ai în tine. Eu sunt forma mititică al sufletului călcat de vină, de rușine, întristare, de teroare și ardoare. Eu nici când nu voi pleca. Dacă mă vei asculta, dacă fiecare zi a ta ca o clipă o vei savura, dacă fiecare adiere va fi zâmbetul ce trece, dacă în ochii tăi ascunși va fi lumina, de atunci eu nici când nu voi pleca. Doar un pic mă voi schimba, iar când tu vei exista în viața asta mare, îți vei aminti tiptil de-au tău suflet Ghiocel ce striga încet, încet.